Salut, dragi prieteni! Sunteți pe canalul Madalina Show și astăzi vă arăt ce se află în telefonul meu vechi. În acest telefon este husa e simplu, just husă, care noi nu avem nevoie de ea. Și telefonul acesta nu avem nevoie. Mă întrebați și aici? Ce se află pe spatele lui? Stați să focusează. Să știți, telefonul este avut la diferit. Este super, telefonul e super, dar da, e super. Acum Samsung A52 de aceste 30. E foarte fain, foarte super fain. Și cum o aprinzi, aceasta este poza de profil. Aceasta la căsuța la căsuța la Moș Crăciun. Da, eu știu că de mult n-am postat video, dar sper că de acum să încep să postez cât mai mult. O săptămână n-am postat că am fost în vacanță și trebuie să mă odihnesc. Dar ce pe postări. V-am lăsat pe Instagram un sondaj că să postați, să-mi puneți întrebări, pentru că vreau să fac să spun la întrebările voastre. Pentru că voi multe nu știți despre mine din cauza că sunt nou pe YouTube. Hai. Da, adică de o lună am devenit YouTuber. Abia aștept, sper, videoclip și hai să trecem la treabă. Să nu fie descărcat. Okay. Are 22%. De aștept. Hai, repede, corect. Înțelegi, telefonul ăsta stânge. Avem poza. La poză este telefonul și camera foto, dar în sus. Și așa, ești pe cel pătrățel. Aici. Sus, eu să vă citesc ce este, pentru că nu pot să vă arăt și apoi să vă arăt. Camera foto, Galaxy Temis, Google, OneDrive, calculator, telefon, reminder, fișierele mele, ceas, calendar, ok. Adică ok, asta înseamnă odnoclasniki. O să mă spune. Odnoclasniki. Stați că eu și nu mă pricep. Setări, TikTok, radio, mesaj, Met, magazin Play și ce este chestia asta cu jocuri? Jocuri PUBG, Extreme, Car Drive și Booker Arrow and WhatsApp, mai avem Messenger, Facebook, Galaxy Story, YouTube, Samsung Maps, Gallery, contacte, Viber, căutare vocală, Uecon, Zoom, Orange Blue, Strong Simulator, Snapchat, Fruit Ninja. Dați-le aplicații, eu o să mă dau mai aproape și voi o să le vedeți. Am zis camera foto. Stați că e și magie cameră. Camera foto, Galaxy Temis, Google, OneDrive, calculator, telefon, Reamer, fișierele mele, ceas, calendar, odnoclasniki, setări, TikTok, radio, mesaj, Meet, magazin Play, nu știu, jocuri acolo, WhatsApp, Messenger, Facebook, Galaxy Store, YouTube,
Members, Samsung, Gallery, Contact, Viber, Viber, căutare vocală, Orange Plus, Zgem, Zoom, Elcon, Tug Simulator, Snapchat și Fruit Ninja. Acestea sunt aplicațiile din telefonul meu vechi. Sper că v-a plăcut acest vlog și nu uitați de like, subscribe și de comment și share ca să vadă și prietena voastră. Pe curând, pa, pa!